O problemă frecvent întâlnită la cultivarea citricelor în ghiveci este căderea florilor sau a fructelor imediat după florescență. Sunt cauze multiple. Prima cauză este polenizarea. De cele mai multe ori, citricele intră în florescență imediat după ieșirea din iarnă sau de multe ori chiar în luna ianuarie, plantele noastre intră în florescență. Plantele sunt în interior, insectele care fac polenizarea nu au acces la aceste flori, deci este mai greu să fie polenizată planta, dar aceasta nu este chiar o problemă majoră. Undeva la 10% dintre flori au embrioni ce nu au nevoie de polenizare. Deci totuși undeva la 10% dintre florile care sunt prezente pe plantă ar trebui să ducă la legarea fructului. O altă problemă ar fi vârsta plantei. Dacă planta noastră este prea tânără, ori nu va intra în florescență, ori va arunca toate florile. Va da prioritate dezvoltării ei, dezvoltării structurii, dezvoltării rădăcinilor și a coroanei. Acest fenomen se întâmplă la toate fructele care sunt pe această planetă. Până ce planta nu este în maturitate, nu va face flori și nu va face fructe. Trebuie să ținem cont că plantele noastre sunt cultivate în ghiveci. Dacă nu au beneficiat de toată atenția noastră, deci de lumină suficientă, de apă în modul regulat, dacă nu au fost fertilizate, plantele nu sunt pregătite să facă flori și să ducă fructe la maturitate. Deci plantele știu de câtă energie dispun pentru a produce aceste fructe. Cu cât plantele vor fi mai mature, mai bătrâne, cu atât vor face mai multe flori și cu atât vor face mai multe fructe. Am aici în spatele meu, în stânga și în dreapta, multe plante pe care le-am reabilitat în această primăvară. Au fost plante care erau intrate în stres, erau fără frunze. Am schimbat pământul, le-am fertilizat foarte lejer. Pământul este deja un pământ bogat în substanțe nutritive, deci nu am exagerat cu fertilizarea. De multe ori vrem să dăm o mână de ajutor plantelor și imediat mergem să le fertilizăm în exces. Trebuie să știm că o fertilizare în exces poate să ducă la pierderea fructelor, la pierderea florilor. Au trecut mai bine de 4 luni de zile de când aceste plante au intrat în vegetație, unele au intrat în florescență, au pierdut din flori, alte flori le-au ținut, au legat fructul, unele din fructe au căzut. Aici este un mandarin care a intrat în florescență, a făcut undeva la 10-20 de flori. A dus la legarea fructului doar două fructe sunt pe plantă. Ce înseamnă asta? Înseamnă că planta are energie doar pentru 2 fructe să le ducă la bun sfârșit. Vor decide plantele câte fructe pot să le ducă la maturitate. O altă cauză ar fi fertilizarea sau lipsa luminii. Dacă plantele nu au suficientă lumină, nu pot să absorbe suficientă energie, dacă nu au fertilizant, deci dacă nu pot să acumuleze acea energie de care au nevoie, nu pot să ducă fructele la bun sfârșit. Deci tot ele vor decide să le arunce. Întotdeauna trebuie să avem un program de fertilizare, un program de întreținere a plantelor noastre, pentru că ele sunt în ghiveci, nu pot să gestioneze singure aceste lipsuri pe care probabil noi le provocăm. Deci plantele în ghiveci sunt ca și păsările în colivie. Dacă nu le dăm mâncare frecvent la acele păsărele, probabil vor muri ori de sete, ori de mâncare. La fel și plantele de citrice, pentru a se reproduce, pentru că ele vor să facă aceste flori și aceste fructe pentru a se reproduce. Dacă nu au această energie suficientă, nu se vor chinui să ducă fructele la bun sfârșit. Se vor concentra să facă o rezervă de energie, se vor concentra să se reabiliteze, să reprindă energia care le lipsește
În primul rând, pentru vegetație. Aici am un lămâi pe care l-am altuit acum câteva luni, 3 luni de zile. A crescut foarte bine, a făcut 2 lăstari foarte mari, cred că au aproximativ 1 metru. Ce fac eu acum? Nu am să reduc această plantă pentru că deja este înaltă. O las să se dezvolte, o las să acumuleze multă energie prin intermediul frunzelor. Deci cu cât planta îmi va acumula energie, planta va dezvolta rădăcini și probabil în următorii 2-3 ani de zile va începe să intre în florescență și în fructificație. Dacă încep să fac tăiere acum la plantă, să o formez imediat, este greșit, pentru că efectiv reduc jumătate din necesarul de frunze pe care îl are și deci reducând frunzele, reducând energia, planta va intra în stres, va încerca din nou să facă vegetație, nu va reuși să acumuleze energie pe care o ține în partea lemnoasă, va încerca să-și refacă frunzele, deci va face un consum de energie în loc de o acumulare de energie. Un alt motiv ar fi stresul pe care îl provocăm noi plantelor. Dacă nu dăm plantele, dacă le ținem mai uscate pe timpul verii, neavând apă suficientă să alimenteze frunzele, e posibil ca să arunce prima dată florile și fructele. Dacă udăm prea mult, dacă avem un substrat care este cu apă stagnantă în tăvița de sub ghiveci, și atunci planta va intra în sufocare și se vor sufoca rădăcinile, deci în primul rând nu va intra în florescență. Dacă intră în florescență va arunca florile sau fructele. Pe canal avem foarte multe videouri tutorial despre cultivarea și îngrijirea citricelor. Încercați să identificați prima dată problema care o aveți la planta dumneavoastră, apoi să interveniți. De cele mai multe ori greșim atunci când vedem o problemă la planta noastră, mergem imediat să o fertilizăm. Este foarte greșit. Nu se fertilizează niciodată când plantele sunt în stres. Îi vom face un stres și mai mare, un stres fitosanitar. De curând am creat și pagină Facebook. Puteți veni acolo, puteți expune câteva poze, puteți posta poze și să explicați problemele pe care le aveți la plantele voastre de citrice. Probabil o să vă pun câteva întrebări ca să-mi dau seama care este problema mai exact. Faceți o mică descriere când ați achiziționat planta, modul de udare, modul de fertilizare, unde este poziționată planta și este posibil să rezolvăm împreună toate problemele pe care le aveți la plantele voastre de citrice cultivate în ghiveci. Cei care doriți să ajutați la creșterea canalului, cei care doriți ca acest canal să devină o comunitate cât mai mare, puteți să vă abonați, vă voi fi recunoscător. Odată cu abonamentul puteți avea și beneficii în plus. Voi răspunde cu prioritate la întrebările dumneavoastră, video făcute la cererea dumneavoastră. Sper că a fost un video util. Până la următorul, eu vă spun la revedere!